M-am prezentat la Brașov, având în vedere faptul că această societate multinațională și-a început activitatea în zona Brașovului și, după cum bine ați aflat în cadrul conferinței, o serie de ilegalități. Am ținut să fiu prezent pentru a trage un semnal de alarmă cetățenilor din Brașov, de modul în care societatea Cluj-Napoca înțelege să opereze, de lipsa de respect față de cetățenii din municipiul Sebeș, de poluarea brutală pe care au făcut-o, care a avut loc la Sebeș, așa cum am mai spus, dacă la ora actuală respirăm un aer mai curat, este datorită acestei crize economice. Ați putea să enumerați cele mai importante, grave ilegalități? Ce altceva să vă spun? Că, de exemplu, la stația de monitorizare a calității aerului din municipiul Sebeș s-au înregistrat depășiri la PM10 de până la 300 și vreo 50 micrograme metru cub, în condițiile în care limita maximă admisă pentru un aer respirabil din acest punct de vedere este undeva la 60 de unități. Trebuie spus că au fost scăpări masive de formaldehidă, așa cum s-a întâmplat în 19 februarie 2008, când s-a scurs o cantitate de 800 de litri de formol, iar aceștia au înțeles că nu trebuie să anunțe Garda de Mediu, deși era în obligația lor, conform prevederilor legale, de a face aceasta. Depășiri constatate de către organele de control la formaldehidă, deci în aerul inspirat, depășiri la carbonic organic total, depășiri în apele reziduale, o serie de depășiri pe diferite instalații, de exemplu la SEPAL, la MDF, la stația de producere a formulului și, bineînțeles, toate acestea nu fac altceva decât se întâmplă acest efect cumulativ, care toate acestea fiind de fapt autorizate în parte, efectul cumulativ își spune cuvântul asupra populației din zonă. La construire și la autorizarea funcționării s-a încălcat? Bineînțeles, că și-au permis să ridice o instalație de producere a formulului de 60.000 de tone, fără autorizație, fără acord de mediu și fără autorizație de construcție, motiv pentru care se află pe masa instanțelor judecătorești. Vreau să mai spun că până în 2007, deci până în momentul în care au fost depistați și, mai bine spus, denunțați, și-au permis să ardă un adeziv extrem de periculos. Adezivul e o formaldehid solid în cuptoarele de uscare de la MDF, care a degajat în atmosfera municipiului Sebeș acel acid cianic, extrem de periculos. Și trebuie spus că au ars sute de tone. Au ars o serie de deșeuri care, de fapt, n-aveau voie să le ardem în uscătoare. Lucru, de fapt, și de altfel și interzis de către cei care s-au prezentat în control de la Garda Națională de Mediu. Și o serie de probleme care au avut loc pe această platformă. Înțeles că exista chiar și un conflict de interese. Da, exact. La un moment dat nu ne explicam de ce totuși această activitate a fost permisă în forma respectivă. După care la urechile mele a ajuns că directorul APM-ului din Alba Iulia, Tudea Vasile, ar avea un contract. Vă rog să mă credeți că mi-a trebuit cam mult, deci vreo 6 luni de zile, până când am reușit să pot face această dovadă. Se pare că o persoană bine intenționată, realizând de fapt ceea ce se întâmplă acolo, mi-a adus aceste documente, m-am trezit cu ele în cutia poștală într-o bună dimineață și de fapt nu era altceva decât contractul lui cu Tudea, firma lui personală, cu Cluj-Napoca, niște facturi, niște chitanțe, motiv pentru care a fost chemat în judecat, a fost demis, i-am făcut o petiție de fapt la ANPM, aceștia l-au demis, acesta la rândul lui a făcut o contestație la Curtea de Apel, în urma și a intervenției Centrului Independent de Protecția Mediului
în acest caz, în care am arătat de fapt și cu dovezi ceea ce s-a întâmplat în relația directorului executiv al ANPM-ului Alba cu societatea Cornușpan, acesta a fost demis. Deocamdată se află în recurs la Înalta Curte de Casație și Justiție, dar nu pot să cred că această Înaltă Curte de Casație și Justiție, această instanță sau ultima instanță, va putea să ia o altă decizie decât cea dată de instanța de fond. Ați putea să-mi spuneți pe scurt cum s-a derulat referendumul împotriva firmei Cornușpan și ce rezultate a avut? Păi, referendumul a avut loc în data de 28 septembrie, au fost prezenți 28 septembrie 2007, au fost prezenți aproximativ 7.000 de cetățeni, într-un procent de 99,6% a fost favorabil cetățenilor, să spun așa, dar, vedeți, noastră legislația română în ceea ce privește referendumul este de așa natură încât nu s-a îndeplinit acel procent de 50+1, da? Pentru ca acest referendum să fie validat. Mai trebuie menționat că nereușita referendumului a fost provocată și de prefectul Cosmin Covaciu cu niște afirmații în ziare, ziarul Unirea, de exemplu, în care spunea că acest referendum nu și are finalitate, că de fapt este doar o cheltuială din bugetul local, că nu va crea niciun fel de efect. Da, afirmații la fel au fost făcute și de către președintele Consiliului Județean, Ionel Dumitrel, ceva în genul acesta, care, vă dați seama, au influențat moral oamenii și, pe de altă parte, mi-au venit date că cei de la Cornușpan au plătit o firmă din Sebeș, în care o mare parte a populației s-au prezentat în ziua referendumului, unde li s-a dat de mâncat și băut pe gratis. Ca să nu participe la referendum. Obiceiuri, pe românește fiind spuse, neortodoxe, obiceiuri care lasă de dorit și care nu fac altceva decât amprentează foarte, foarte urât asupra imaginii acestei societăți. De fapt, ați înțeles și de practicile pe care înțeleg ei să le pună în aplicare ocazia dezbaterilor publice pe care le fac, și au angajații, își umple sala de angajați în așa fel încât locuitorii din zone respective să nu mai poată să intre în sală, să spună ce au de spus, fel și fel de mânăreli, de prost gust. Ați spus că intervenția prefectului de fapt este o ilegalitate și că ați întreprins... Da, deci am depus la acel moment o plângere la Poliția Municipului Sebeș. Nu mai reține exact ce mi-au răspuns, dar rezultatul a fost că de fapt nu, și plângerea mea nu este temeinică. Și, da. Cum se numește fostul prefect? Cosmin Covaciu, da, un membru al Partidului Liberal, ulterior a ajuns ca fiind directorul adjunct al Gărzii Naționale de Mediu. Au mai venit niște date în sensul că la un moment dat s-au făcut niște să zic așa, încercări de binefacere pentru Cronușpan, că se va rezolva problema pentru ei. S-a trimis un avocat, așa s-a înțeles, s-au trimis un avocat care a pretins nu știu ce sume de la această societate ca ei să le rezolve problema. Afirmații făcute chiar de către angajații ai Cronușpanului, care la un moment dat erau în disperare de cauză că toată lumea au recunoscut că au plătit posturi de televiziune și de radio pentru ca noi, cei din societatea civilă, sau mai bine spus, această organizație a noastră, Centrul Independent de Protecția Mediului, să nu mai poată să aibă acces pentru a duce spre înștiințarea publicului poziția și, de fapt, aspectele care se întâmplă. Și acest...